Salutare tuturor, sunt dragi Asrin cu un episod de pe Training pe Bad Lion. Suntem singuri de data asta și mai zic că suntem singuri din nou. Bun, astăzi vreau să clarificăm unele chestii. Deci, v-am spus acolo la seriile noi, am uitat să vă spun că scuzați-mă cum nu vorbesc. Am uitat să vă spun că eu o să încep să filmez acele serii după un examen. Deci eu întotdeauna am un examen la admitere la o școală și trebuie să învăț. Bun. Eu acum momentan sunt în clasa 4 și trebuie să învăț. Dacă nu iau examenul ăla, nu mi-au calculator. Deci și după probabil dacă nu o să le iau, peste o lună, două, pot să mi-l iau. Știu că nu prea are logică, dar na, părinții ăștia. Știi și voi cum e. Bun, mi-a dat rect ăsta. Chiar îmi dă rect, adică. Deci, asta a fost una la mână, doi la mână. Eu vreau să, cum zic, o să continui, pe parcursul acestei serii, eu mai mult o să vorbesc, știți? Și până când nu o să dau examenul ăla, o să filmez numai pe VPS. Atât. Deci nu mă înjurați în comentarii, nu faceți ca, nu știu cum zic, nu faceți ca mormolocii, vă enervați dacă, din orice. Bun. Asta a fost drama. Și așa am terminat discuțiile. Nu știu, ba filmez, când apăs butonul de filmare, uit totul, efectiv totul, și după mă bâlbâi în tot episodul și... Bă, da, eu am uitat să mă bag pe ăsta. Hai pus, de ce ești în stare? Direct. Bun. Acum nu o să mai discutăm, o să discut doar pe la începutul videoului și acum hai să jucăm și noi, că na, de asta filmez. Bă rog, nu neapărat. Dar depinde de voi, ce vreți. Am ratat PNS-ul. Intră în el, te rog, mersi. Rod, bun. Ăla a fost Gigi Tenso, mi s-a părut mie. Mă rog. Cred că nu are nicio logică. Gigi tu. Cred, probabil, o să postez și un singur episod de Survival Games, pentru că n-am. Mai aveți și voi la ce să vă uitați. Oh my god, ce ping are copilul. Ping OP. Așa, boss. Intră în foc. Vedeți? Ați văzut? Și-a băgat hack-ul copilul. Oh my god. Opa, stropul. Deocamdată nu o să votez. Bun. Să vedem ce facem cu ăsta. Bun.
focul Hawaii. Corect. Bun. După cum observați, acum folosesc mai mult rodul. De fapt, mai mult FNS-ul lol. Încerc să folosesc și rodul cât mai mult, dar și arcul. Încerc să mă folosesc de toate elementele, să zic așa. Nu mai... Mamă, ce prost am fost acolo, am încercat să pun FNS, dar nu mai aveam. Da. E interesant. Mi-a transpirat și mâna. Deci, vreau să îmi spuneți în comentarii dacă vă place canalul, dacă vreți să postez mai mult. Deocamdată, v-am spus, luna asta o să pun doar PvP training. Probus. Cum mă nu intră? Nu mai am... Foc. Oh my god, ce frumos a fost acolo. Jumătate de inimioară. Ziceți în comentarii dacă vă place canalul, o dacă vreți să postez mai mult pe training și dacă vreți să vă învăț tacticile mele sau ceva în gen. Nu știu, probabil să fac și asta. Cum mă nimerești tu, mă, de acolo? Eu mai zic, dar tu... Nu, era acolo. Haide! Mi-a dat o lovitură. Puteam să l rup și fără să-mi dea. Dar mă rog, tot l-am rupt. Loc de aici. Răban plus. Bun, nu o să stau să vă plictisesc, așa că hai să discutăm despre ceva, nu știu... Apropo, am pus acolo la troll video-ul ăla, alegerile la președinție. Am pus la troll. Totuși, YouTube... Eu mă distrez, practic, făcând YouTube. Oh my god. Eu, practic, mă distrez făcând YouTube. Pentru că, na... E un joc până la urmă, nu trebuie să dai rage-uri de alea gen. Bine, să nu zic. De care e rage-uri? Pentru că eu odată am și plâns la MCG. L-am pe Zal Chromator. Fără spoilere, fac. Ce rod am... Bun. Hai mă, balon. Mă bagi? Așa. Ah, mamă! M-a luat acolo. Răzma proastă.
Ok. Păi bun, cam atât a fost pentru astăzi. Eu am fost Flametrod. O să o țin tot așa în continuare, cred. Sper. Bun, eu am fost Flametrod. Vă pup. Ciao!